Salut tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod, ups, nu ăsta, la o nouă serie numită Fall Guys Ultimate Knockout. Cine naiba nu știe jocul, e jocul anului. Pe bune, amu. Mai încep cu asta că o să-mi spargă urechile și s-ar putea să dau și asta mai încep, o să-mi creape și două urechile. Este jocul anului, nu știu ce, ignorați treaba asta, aici am jucat cu cineva, joc cu cineva, omul n-are microfon, nu toate cele. El dă numai mesaje, de-aia mi-a dat și stimul pe Duna Distrib, să nu zică chestii, că cam bagăreșcuit. Noi să trecem la joc. Mulți dintre voi bănuiesc că cunoașteți jocul, că știți treburile și cât de tâmpit e jocul ăsta. Sunt chestii pe care mor de râs, dar sunt în același timp și chestii care te oftică și te frustrează. Într-un fel, fraților, n-aveți idee. Vai de viața mea. Acum dacă o să pierd din prima, vă rog să mă scuzați. Aici e vina mea, vă rog să mă scuzați pe mine. Dacă pierd, nu știu cine știe ce pro player, jucător sau ceva de genul ăsta. Excuse me. Mă mai găsești în un player. Hello. Funcționează, doamne, nu cred. Am bătut în ăsta, am bătut în aia, în monitor și-o mers, îl filmam, mă. Hai, da. Dordeș. E și muzica, dar am oprit-o că o spărge de urechi. Da, boss. Mamă, de așa de colorat jocul ăsta, mamă, deci... O să auziți foarte multe sunete, iar jocul ăsta e foarte amuzant să vedeți. Dați-vă din fața mea. Dați-vă la o parte. Au, m-am urcat în capul unuia, băi, ești bun. Fugi că pică ăștia în cap. Fugi că pică ăștia în cap. Qualify. S-a fi calificat și Delo, s-a calificat și Delo. Ala-i. Delo e persoana care joacă. Ce crede să cheamă Dilo Salty, le fumau. E Salty, omul meu. Uite la ce, cred că el e ăsta. Numai noi de avem găscat acolo, dar nu contează. Să vedem ce o să iasă. Jocul merge în 60 de frame-uri. Mamă, nu cred așa ceva. 60 de frame-uri, bă, ești nebun. Come on, gotta get it. S-ar putea să ne o luăm. Asta e una din hărțile alea noi. Întrebare, oare de ce vă zic eu toate treburile astea? Că 100.000 știți tot jocul, pe bune acum. Fac și o datorie. Chiar vă spune cu ce constă jocul și mai departe, dar probabil mulți dintre voi știți deja treburile astea. Știți că dacă vă împinge vreun prostonac, s-a dus tot progresul. Aici ține de dacă ceva gen te-a împins, te-ai dus. Cum a făcut ăla? Plus că sunt și coliziuni destul de stricate pe aici. Asta cu săgetuța mea din toate Dilo. S-au dus, o să dea vina pe mine că l-am împins. Nooo! Ce vorbeam cu împinsul? Nu pot acum. Nu pot acum. Așa. Și... na.
Na. Lasă-mă în pace că să mergi. Acum te găsești tu. Era să cad iar. Nu! Nu! Fiți arcapul! M-a ținut ăla, voi ați văzut? M-a apucat de picior. Doamne, văd pe ăla. M-a apucat toți proști. A băgat timer. Invizibil. Eu dacă nu mă calific la timp o să... A, iar ăla. Hai, nu mai face cu mâna Dilu. Aha, l-ați văzut cum vrea să mă țină? Uite cum mă țin, uite cum mă țin, uite cum mă țin, uite cum mă țin. Nu mă țin, ești și tu șopârlă. Așa. No. Am pățit-o, chiar mai rău. Da, ține de atenție jocul ăsta. Atenție, concentrare. Și mai ales să nu fii prins de niște oameni de ăștia furisiți care ți morți să te saboteze ca să pierzi, dar în capul lor e ceva de genul te sabotezi pe tine să pierzi, dar eu nu calculez faptul că pierd și eu, știi? Gen, cam asta e problema cu oamenii. Bă, eu te sabotez, dar nu iau în calcul faptul că pierd și eu. Cam asta se întâmplă. Pe lângă faptul că... No. Se întoarce ție roata instant în jocul ăsta, adică dacă ai apucat pe unul sau l-ai împins, ca și tu imediat sau ceva în asta. Știi treaba asta, papelele, de papelele mele. Hai odată. Ai ce codiță, păi. Vai, rupe urechile. Vai, rupe urechile jocul ăsta. No, muzicuța asta așa e încet, așa nici nu aud. E bună, dar sonorul pe de altă parte. Și ești tu grab. A, e... da, minunat. Minunat așa. A, am podă. Sol. A, și. Keep your tail, Dilo. Au. Să nu mai zic că există de ăștia care te sabotează din echipă la tine, adică îți iau coada ție, da, gen, ești în echipă cu tine, și ceva de genul. De ce mai îmi iei coada dacă tu ai coada deja? E efectiv brain dead. Au, fugi că au. No? Cine mi-a luat coada? Eu pin. Unde? Da coada. Nu tu. Stai acolo. Vino coada. Uite-l pe ăsta. Uite-i pe ăștia. Dați coada în coada. Au. A, bă, că pierdem. Eu fac click pe YouTube aici, băi. Eu trebuie să am coadă să câștig. Măcar să ajung în finală, bă, pentru content. Dă coada, băi. Au. We lost, boys. Hai, fugi. Fagi. We lost. We absolutely lost. No. Urăsc când se întâmplă treburile astea. Jocurile de echipă sunt cele mai afurisite, adică nu poți să faci nimic așa. Jocurile de echipă sunt foarte afurisite. N-ai încotro, n-ai ce să faci, efectiv. Pierzi și te duci de suflet și mor și etc.
Asta e ceva ușor. A, după finala. Fain. Cum ar fi să fi picat tot Jump Showdown. Aoleu. Dubla 2. Încercăm dubla 20 minute. Dacă nu mere nici dubla 2, apoi eu mă arunc de suflet aici. Așa. Pe aia la final de episod vă arăt puțin și store-ul. Cred că ați văzut două, trei chestii așa în viteză din greșeală când am stat eu pe store. No. Ideea jocului este să înveți să înveți nivelele bine, să știi ce trebuie să faci ca să te miști din ce în ce mai repede, ca să poți să ajungi să câștigi. În general trebuie să... Bine, toate nivelele trebuie să știi, dar în general trebuie să știi foarte bine finalele, pentru că finalele sunt cele mai importante. Dar trebuie să le știi și pe restul ca să ajungi acolo. Am ajuns de mai multe ori în finale și am pierdut. Am avut o șansă dată să câștig, dar... s-a întâmplat un incident, pe lângă faptul că m-a ținut cineva, dar ori mai venit și era Jump Showdown, care e mai ușoară. Și au venit două de alea odată și erau numai două de-alea de stat acolo. Era ultima fază și se mișca repede și au venit câte două suprapuțe și te-a luat pe aia. Nu mai faci nimic la treaba aia. That's it. Am mănâncat nasul. Știi ce se întâmplă dacă mă mănâncă nasul, nu? Mănânc bătaie. Cred că o să pierd așa de tare, având în vedere că mă mănâncă nasul, cred că o să mânc eu bătaie în jocul ăsta. Nu te cred. Nu te cred că ați oprit mingiuțele. Nu, că mă țânie. Hai da. Hai da. Hai da. Hai da. Hai da. Hai da. Mamă că sunt de față. Mamă că sunt de față, nu cred. Nu, că mai e ciocanul ăsta mă blochează. Era-ți energie de stricat. Au. No, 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 no. Era să pierdem. Era să vă descalific din prima rundă. No. Nu mă descalific din prima rundă. Eu lupt. I fight for my place in top. În top 50 poate. Dar nu zici că îmi pică iară Big Fan sau ceva mai rău de atâta că mor. Nu mai da chestii cu codiță sau cu... Nu mai da chestii de echipa. Că sunt cele mai nervante. Dacă ți-a picat echipa, poți să te gândești de acum să dai te 4 sau leave match, că pierd în prima. Normal că chestia este comună. Ai de capul meu. E cum să tac puțin să mă concentrez aici. Probabil I don't know. Nu cred. Asta e capul. M-am dus. L-ai mă. Au. Atât. Mă, au.
cred, bă, de zici că a pus... De ce n-am mers pe aici? Zici că a pus frână în secunda aia, că m-a văzut pe mine ca să zici că a pus frână. Dar o fel de frână de aia invizibilă, de să nu-ți dai seama că a pus frână, dar eu am pus frână. Bată soartă, era să zic Battle of Enchanting. M-am uitat la Minecraft în viața mea. Am jucat și Minecraft de telefon, cred. Nu cred. M-a împins ăla când a sărit, n-aia a sărit. Doamne. I hate these players a lot. A freaking lot. A freaking lot. I hate them. I hate them a lot. I hate those players a lot. Aici nu-i checkpoint, dacă cădeam... Dacă virgulă cădeam, eram dus. Ce m-a dat deal-ul iar? Invitați-vă. Oare el? Nu contează. Am obișnuit să apăs Shift Tab, dar mai bine nu mai fac. Cu ciocane, mai rău. Mai... Diloi desca... Da, că omul meu era să plimba pe acolo. Let's explain something. Da, măi. Da. Hai, da. We need to push this ball. We need to push this ball faster. Come on. Sabotors. The sabotors are on. Și pe aia albaștri nu ține nimic? Albaștri, doamne, pe roșii să nu ține nimic? Măi. The team. Take us. Assist us. Nu știu ce. Nu cred. Ce cancer ciocanele alea. Nu cu ciocanul tău cancer. Nu cu ciocanele tale cancer. Ai. That's it. I fucking lost. Am țipat cu o voce și că eram dracu monstru. Să-mi trag palmic. Mor aici. That's it, boy. Și acum pot să pun pariu că o să pierd. Semifinală, cred că. Ce să, semifinală sau finală? Cred că e semifinală, dacă pică... Dar nu-i semifinală. E... Înainte de semifinală. Aoleu. Come on, it's got a kid that stand up. I lost. I lost from start. Da, I fucking lost. I lost from start. Nivelul ăsta e printre cele mai proste și enervante și nasoale nivele și controlul caracterului și chestia asta alunecă și eu cum ar trebui să ajung de exemplu acolo? Am doar una și deja sunt 3 oameni calificați, ăia cred că au luat din ele, da, au fost calificați totuși cam repede. Aha. Never be.
too late, it's never too late. Am 4 de alea. Oare am vreo șansă? Oare? Oare există Dumnezeu? Nu cred. Mai am luat unul, mai am luat unul, mai am luat unul. Pe bune, pe bune, pe bune, pe bune. Nu cred, Dupen! Nu cred așa ceva! Băi, nu cred așa ceva. Ai... Ai de capul meu, băi. Finala, boys. Fiți atenți cum pierd. Fucking hexagon! Ai de viața mea, hexagonul tău cu tot. I'm lost. I'm actually lost. No, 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 I actually lost. Finala asta e printre cele mai nasoale și mai grele și mai nu cădea, nu cădea, nu cădea, nu cădea, nu cădea, nu cădea. Nu, nu. Trebuie să pic ultimul slime-ul de jos. Gen, trebuie să rămân câteva. Nu înțelege cineva cât de greu e jocul ăsta? Adică pe mine îmi înțelege mie cineva durerea sau eu sunt singurul care să face ceva? In a real pain. I'm in a real pain. I'm in a freaking real pain. Da, asta e ultimul layer, știe cineva aici deja. Is someone already here? Nu! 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 Mi-ar tăia calea, bă! Uite-l pe ăsta. Eu nu înțeleg cum că... Wow! Ați văzut treaba aia? Asta cred că joacă din control ceva, eu nu înțeleg cum. Dacă apăs un pic W să fac treaba asta așa, nu știu, să zboară foarte mult caracterul. Deci, da, asta e o tactică, dar nu pot, mi se mișcă caracterul foarte mult în față. Ia, cade și asta? N-are, mă. Lui ăsta nu-i taie nimeni calea, dar mie, pe de altă parte, îmi taie calea. Ai de cap, mă. Te-ai dus, tată. Cine a câștigat? Ce taunt? Ce-i tauntul ăsta? Bă, ce-i tauntul ăla, bă? Ce-a fost tauntul ăla? Close. No, cam atât a fost cu acest sod. Ce-i pe store pe aici? Nimic interesant. Un cal dubios. Armură de cal dubios. No, cam asta a fost acest episod. Sper că v-a plăcut. Și noi ne vom auzi data viitoare. Probabil la un nou episod din Fall Guys, dacă nu Among Us, nu se știe ce naiba este tauntul ăsta. Bye bye. Adică, da. Adică, hai să mai fac o dată. Cam atât a fost cu acest episod din Fall Guys. Primul episod din Fall Guys. Sper că v-a plăcut, apăsați pe un de like, abonați-vă, dați share, coment, etc. Și noi ne auzim data viitoare. Asta am vrut să zic, mă scuzați.